Apropo de plecat cu un singur copil după tine, eu mai mâncam o prăjitură la masă și băiatul îmi zice, eu mă duc la locul de joacă. Deci situație întâmplată quasi recent. Se duce la locul de joacă. Un complex super respectabil de la malul mării, printre altele, destinat familiilor cu copii. În fine, eu eram single dad acolo cu un copil, dar ne-am distrat foarte bine. Și la un moment dat mă duc și strig, Luca, Luca, nu știu ce. Îmi răspunde din tobogan, era băgat într-un tub acolo, dar după ce îmi răspunde el, un copil pleacă la vale pe tobogan. Și am văzut că era cam dubios așa. Vine și Luca imediat după el și Luca vine imediat la mine și îmi spune, tati, băiatul ăsta mi-a spus să-mi dau pantalonii jos. Deci, atenție, mega trigger. Da. Ăsta avea vreo 7 ani, 6-7 ani, ceea ce, tu știi ce înseamnă vârsta asta, că este exact zona de identificare a dorințelor sexuale una alta. Și spun treaba asta pentru că vreau ca mesajul ăsta să ajungă la foarte mult și mai ales la ce o să povestesc acum. Bine, totul nu s-a întâmplat nimic realmente, dar simplu fapt că Luca a avut încredere în mine imediat să vină, băi, eu mă să-i spun lui tata, cum pot să dau pantalonii jos de pe mine. Și acum ca să întorc, să ajung la de unde am plecat, dacă el nu ar fi avut încrederea asta, bă, lui tata îi spunem tot și lui mama, adică ceva ce a ieșit din tiparul lui, adică, ok, nu mi-a cerut să dau pantofii jos. Da. Că asta îmi spune și tata acasă, bă, descalță-te când intri, că maică te face curat pe în casă. Aici era ceva ce a ieșit din sfera lui de normalitate. Vezi ce înseamnă normalitatea asta, să-i induci o normalitate? Da. Atunci, el a venit și primul lucru pe care tata, uite ce s-a petrecut. Asta spun și e pentru cei de acasă, încrederea copilului în tine, nu că dacă a spart un pahar, te duci și îl urechezi. Băi, stai mă puțin, ce faci aici? Păi vezi că nu mai, dar acum bei cu mâinile, dacă mai spart paharul. Adică, eu nu zic să fii din ăla care să-i spui, vai, ai spart păhăruțul copilul. Nu creștem așa ceva. Dar nici nu creștem copii abuzați de noi ca să-i abuzeze ulterior alții pe mai departe. Și e important de menționat că încrederea asta nu este știrbită de faptul că tu îl corectezi pe copilul ăla. Tu poți să fii supărat că a făcut ceva. Nicio treabă.